doliu în presa românească. O cunoscută jurnalistă s-a stins din viață, este vorba de jurnalista Ileana Perneș Dănălache, critic de teatru și film și director de comunicare al Consiliului Național al Audiovizualului, a încetat din viață joi dimineața la Spitalul Elias din București. Ea avea 71 de ani. Înmormântarea va avea loc sâmbătă, la cimitirul Ghencea Militar din București. Absolventa a Universității Naționale de Artă Teatrală și Cinematografică Ioan Luca Caragiale, secția Teatrologie-Filmologie. Ileana Perneș Dănălache a fost membra Uniunii Cineaștilor din 1975. A acumulat o experiență vastă de peste 40 de ani în domeniul artei teatrale și cinematografice. Fiind autoare a peste 350 de articole publicate de-a lungul carierei sale, jurnalista a ocupat o serie de funcții importante: redactor pentru publicitatea filmelor românești la Centrala România Film, cronicar de film la publicațiile Viața Studențească și Amfiteatru, redactor de rubrică la revista Cinema și colaborator permanent al rubricii Vă recomandăm filmele la Radio România Actualități, coordonator al studiului video al Guvernului României și expert raportor și negociator pentru România la Consiliul Europei, Strasburg, expert audiovizual la Bruxelles pentru un an, coordonator național al programului european interguvernamental Eureka Audiovizual, 1992-2000. Purtător de cuvânt la Consiliul Național al Audiovizualului, 2002-2012. Din 2018, a îndeplinit funcția de redactor șef adjunct la publicația Piața de Artă din cadrul grupului de presă Top Business. Totodată, a fost redactor șef al publicației online de cultură și opinie First News și senior editor la publicația Magnanews.